Weekendul iubirii Dai fi dus salce la mal. E foarte important să iubești, să oferi, dar să și primești. Care a fost primul gest frumos pe care l-a făcut pentru tine? Galan, ce mișto. Gata, știu. Mi-a adus cadou o cartelă. Iubirea aduce cele mai fierbinți dezvăluiri. Cum devenim femei conștiente și când? În universul meu includ tot ceea ce înseamnă să a trăi bine. Uite, spre exemplu, inelul meu de logodnă a fost un cadou deosebit. Vedetele nu mai ascund nimic. Fata de 100 de ori trebuie să fie cerută și a 101 oară să zică da. Bă, asta e problema, că niciodată n-am făcut sacrificii pentru iubire. Totul despre viața de cuplu. Căsătoria nu este ușoară. Cine zice asta, minte. Extra Night Show, de vineri până duminică, pe Antena Stars și Antena Play.